Pentru Ionel și Stella, comunicarea cu mama pe internet este un moment plin de fericire. Din cauza problemelor tehnice, astăzi nu le-a reușit să ia legătura cu ea. Tatăl copiilor a plecat în străinătate și nu s-a mai interesat de soarta lor. În speranța unui câștig mai mare, mama a ajuns la muncă în Franța, iar micuții au rămas în grija bunicii, care le-a dăruit toată dragostea. Mă rog, întâi minutul la Dumnezeu să o ajute, ori să vii să iei copiii cu dânsa, ori să vii și de acasă cu copiii și împreună, să nu se mai despartă niciodată și nu doresc la nimeni să, și un copil să rămâi fără părinți, că cum au rămas a noștri și nu numai a noștri, mai sunt de ăștia. Așa să distramă tot. Timp de 12 ani, în această casă locuiește bunica singură cu cei doi nepoți ai ei. Ea le cunoaște toate problemele și toate suferințele și speră că într-o zi se va întoarce mama și le va fi alături. Din cauza lipsei documentelor necesare, abia după 10 ani, mama copiilor a revenit în satul de Baștină, reușind să-și vadă copiii. Aici eram de ziua mea. Prima oară în 10 ani, atunci eram împreună de ziua mea. Și acasă suntem, ne odihnim împreună. Cum te-ai descurcat singur la școală, fără mama? De la început a fost mai greu. E greu, în toată ziua întâlnim greutăți. Dar când cel mai mult vrei să o vezi pe mama? Eu cam întotdeauna vreau. Fiind diagnosticat cu paralizie cerebrală infantilă, băiatul deseori are nevoie de tratamente costisitoare și de un program complex de recuperare. Zi și noapte bunica îi este alături, încercând să-i asigure o viață normală. Deodată foarte greu ne-a fost. Nu a fost, ei mai mici, erau în primele zile, luni chiar poate, până s-o dat ei seama că nu-i mamica acasă. A fost foarte greu să o mai deprinse pe urmă și să facem cum este vorba și este timpul lecuiește tot. Credeți că lor le-i ușor? Eu nu-i obișnuiesc, dacă cum s-o cotiți că când e o bunică alături de copil cum e mai ușor ca când e cum mamică? Mama poate să discute tot cu dânsa, dar de mine poate să mai ferește, poate să mă apără să nu mă nervesc, eu bolesc, să nu mă scârghesc. Cine știe în sufletul lor ce se face? La cei 18 ani, Stella, spre deosebire de semenii săi, a reușit să-și asume o serie de responsabilități, cea mai importantă fiind grija și dragostea față de frățiorul mai mic. Totuși are timp și pentru construirea viitorului său. Cum am învățat prin corespondență în Franța, în colegiu formație de secretar medicală și tot mama m-a îndrumat la asta că să nu fost ea, nu știu dacă mai alegeam în medicină și încă în franceză, pentru că tot datorită ei am început să învăț limbile străine, tot. Cât de des îi simți lipsa? Permanent. Permanent. Și acum, da, cu internetul, acum putem să comunicăm mai des, mai liber, dar încercăm să umplem golurile. Potrivit primarului satului Iordanovca, aceasta nu este singura familie în care părinții sunt plecați peste hotare. El susține că migrația are consecințe negative majore și pe termen lung. Avem plecați din sat peste 195 de persoane, dintre care avem plecate tot cu copii stabiliți în străinătate. Dar cea mai mare problemă este ceea că părinții sunt plecați, dar copiii se află sub tutelă, sub îngrijirea bunicilor, rudelor, care este, socot după mine, este o problemă foarte mare, pentru că totdeauna unde nu s-ar duce părinții, dorul de casă îi frământă permanent. Dacă e să vorbim de migrații, o altă problemă atinge gimnaziul din satul nostru. Pentru că dacă noi în 2005 am trecut cu gimnaziu într-o clădire nouă, în care sunt astăzi implementate două proiecte de eficiență energetică, avem cazan pe biomasă, adică, dar am ajuns la altă problemă, pentru că atunci când am trecut avem 214 copii, astăzi noi avem 66 de copii în gimnaziu. Asta tot e o consecință a problemei că toți
tinerii pleacă din sat și noi, cu prima regret, dar dacă o să meargă cu așa viteză plecarea cetățenilor din sat, o să rămânem și fără gimnaziu, care îmi pare foarte rău, dar o să ajungem într-o zi bună zi, că nu o să avem copii. Și totuși, în această zi, Ionel a reușit să vorbească cu mama sa. Când vii pe acasă? Nu știu, Vanișa, cum sprinește așa zi? Nu pot să-ți spun că mâine, ori pe mâine, ori peste o lună. Trebuie să știu eu precis și pe urmă să-ți spun ție precis, că să nu mă aștept, să nu mă aștept, să nu vin, da? E cam așa sprinește. N-am auzit, Lugoș. Cam așa sprânește. Și pe bunica o asculți? Da. Da. Aseară cam târziu ai venit de la băieț? Ei. Ați discrat? L-ai cicat la calculator ori la mașinele? Ei, la calculator mai mult. Mai vorbim mai târziu? Cred că da. Când ați și eu acasă, te-am bine? Mhm. Tipo obstrânsă ora, așa ai grijă de tine și te iubesc mult, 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 mult. Eu tot. Ai, începe de sargă, coșă.